Salutare! Eu sunt Andreea de la Lilo, iar în episodul de astăzi vom face primii pași în configurarea companiei dumneavoastră în sistemul Lilo, folosind Wizard. Vă voi ghida prin fiecare etapă pentru a vă asigura că totul este setat corect. Odată ce ați deschis Wizard-ul, prima oprire este la Setări companie. Aici aveți de introdus detaliile esențiale ale companiei dumneavoastră. Începeți cu numele companiei, adresa și alte informații fiscale. Este important să introduceți aceste detalii corect, pentru că ele vor apărea pe facturi și pe alte documente fiscale. De exemplu, aici introducem numele companiei. Asigurați-vă că este scris corect, așa cum doriți să apară pe documentele oficiale. După ce ați terminat de introdus datele, nu uitați să apăsați Salvează. Acest mic gest asigură că toate informațiile rămân în sistem. Și asta e tot pentru astăzi. Ați văzut cât de ușor este să setezi corect detaliile companiei tale pe toate documentele emise din Lilo folosind Wizard-ul. Nu uitați, dacă aveți întrebări sau aveți nevoie de clarificări, echipa de suport Lilo este aici pentru a vă ajuta. Mulțumim că ne-ați urmărit! Dacă ați găsit acest videoclip util, nu uitați să dați like și să vă abonați pentru a nu rata următoarele noastre episoade. Pe curând!